Primul subiect este legat de cele patru motive, da, pentru care karma este cel mai bun partener pe care îl poți avea în această viață. Și o să rog pe Lidia să-mi explice. Dacă a fost o bătălie în viața ta, sau maestru Vorobchevici, dacă a fost vreo bătălie în viața dumneavoastră pe care știați că nu o puteți câștiga nicicum, ați fi vrut să intrați în ea, dar știați că nu o puteți câștiga cu toate forțele cu care ați fi intrat în ea și pe care ați lăsat-o în grija karmei. Lidia, te rog. În primul rând, la mulți ani pentru telespectatorii noștri, pentru că ei ne iubesc foarte mult și pentru ei facem aceste emisiuni. Noi existăm împreună cu tine pentru ei, pentru noile noastre începuturi, în viețile noastre particulare, în viața noastră de zi cu zi și în noul an. Doamne ajută, să facem emisiune, să facem emisiune, să fim cei mai buni la audiență, pentru că suntem cei mai buni. Păi ce dacă nu ne laudăm mult, ne laudăm noi singuri. Așa. Există momente în viață și cu siguranță le-am trăit fiecare de noi, pentru că experiența de viață își spune cuvântul. Așa creștem în nivelul spiritual, lăsând lucrurile destinului. Așa îi spun eu. Lasă destinul să lucreze pentru tine. De multe ori spune, Doamne, eu am făcut rugăciune, am fost la biserică, am făcut slujbe, am citit acatiste, Doamne, și tot nu se întâmplă. Și spun, pentru că planurile tale și cu ale universului sunt diferite. Degeaba vrei să ajungi undeva, dar nu o să ajungi niciodată, pentru că planul nu este acolo. Ba, vrei ceva? Dă drumul informației. Creează un halou de informație, de gând, da? Gândul pe care noi îl transmitem în univers și lasă universul să lucreze. Aia este puterea karmei, într-adevăr, așa îi spunem noi, a destinului, a karmei, dar și cu răzbunarea e la fel. Deci se întâmplă ca noi avem de ales. În momentul când am fost trădați, jigniți, trătiți la pământ, este alegerea noastră să rămânem jos și să ne plângem sau să luptăm mai departe. Adică mergi înainte, da? Mergi înainte. Mergi înainte. Deci se rupe o căsătorie. Este alegerea ta să rămâi și să te plângi și să te transformi într-o victimă a universului. Așa? Sau e alegerea ta să reîncepi o altă etapă. Da, să pierzi un prieten bun sau se întâmplă ceva la jobul așa, tău. Da. Și cu prietenii, exact. Familia, și cu rudele. De unde știi că o bătălie, asta este ideea, de unde știi că asta este una dintre reguli, una dintre cele, mă rog, patru motive pentru care trebuie să lași karma, destinul să lucreze pentru tine. De unde știi că o bătălie e de nepurtat? Că tentația noastră este fiind combativi, așa, fiind niște războinici și niște cuceritori în general, și femeile și bărbații. Tendința noastră este de a intra în bătălia respectivă, de a duce bătălia, lua la trântă cu toată lumea sau cu tot universul. De unde știi că nu e treaba ta? Un drum care nu are urme pe el nu duce nicăieri. Adică dacă a mai făcut cineva asta, poate că e bine să încerci și tu. De ce noi avem oameni în jurul nostru care să ne consulte, să ne dea un sfat, de ce nu, din experiența lor, a vieții lor? Pentru că, da, foarte interesant. E foarte important să ascultăm ce spun. Dacă vine un înțelept, și sucut eu că în viață mi-am dat seama de foarte multe ori că a dat sfaturi bune, de multe ori eu ascult sfatul acelui om. Pentru că e foarte important. Înseamnă că el a mers pe acel drum. Și drumul lui s-a întors înapoi. E un drum fără urme. Da? Dacă mă învață pe mine, vezi că acolo e periculos. Nu te duce. După gardul ăla e întuneric. Eu de ce aș fi idiotă să merg până la capăt în prostia mea? Încerc. Dar dacă văd astăzi că nu merge, înseamnă că nu merge. Nu insist și mâine și poimne și mai poimne și mai poimne. Și îmi pierd energia în lupta asta. Și pierd timp, oane, energie, suflet, sentimente. De ce? Da, cel mai greu este, apropo de asta, de ce spuneai tu, Lidia, puțin mai devreme, cel mai greu este, maestre, să convingi oamenii de jur împrejurul tău că tu ești într-un fel și din alt fel. Asta este, mi se pare, cea mai cumplită dintre bătălii. Să intri într-o bătălie dintre asta în care trebuie să vrei să convingi pe cei din jur că tu ești așa și nu altfel. Pentru că deci zici că e mai bine să ieși demn dintr-o bătălie decât să o și pierzi și să fii și ciufulit. Nu gândiți la fel? E foarte greu să convingi. E foarte greu să convingi. Eu v-am ascultat ce a spus. Hai să înțelegem primul lucru. Cu
cum îți dai seama că trebuie să-ți urmezi karma? Pentru că Lidia a venit cu varianta ei. Dar tu ca om ai o nemulțumire, ai o problemă care vrei să o rezolvi. Te-ai dus, încerci să o rezolvi și vezi că dai de un zid. Dai o dată cu capul, dai a doua oară. Exact. Și atunci trebuie să înțelegi că nu tu vei rezolva treaba asta, indiferent deci, de ce... Deci dumneavoastră spuneți că ar trebui să încercăm o dată, așa spuneți. Păi, automat, să intrăm într-o... Automat, să... Noi automat încercăm. Noi automat prin firea noastră, nu? Păi este menirea ta ca să-ți rezolvi problemele. Dar în momentul când universul sau divinitatea intervine, karma, cum spunem, că destinul e destin, karma e karma. Aici e pedeapsa aia care trebuie să o plătim în lumea asta pentru niște greșeli anterioare, dintr-o viață anterioară. Și atunci, tu ai încercat-o, da? Dar tu trebuie automat să treci prin impactul acela și să primești o lecție de viață, să înțelegi. Și atunci divinitatea vine și te ajută. Dar dacă tu devii vehement și persiști în a face și vezi că tot nu se rezolvă, la un moment dat obosești. Ăsta este tipul de om care nu crede, cum spunea Lidia, nu acceptă sfaturi și nu vrea să primească sfaturi. El zice că numai el le rezolvă. Iar el are în permanență, știi că vorbeam de cele trei tipuri de karmă. Ăsta este unul din cele patru zodii care sunt pe axa cardinală. Berbec, balanță, rac, capricorn. Karma aia de agresivitate. De impulsivitate, da. Impulsivitate. Așa e agresivitate în sensul că devin agresiv că eu vreau să rezolv. Dar șeful de sus zice, Mișule, ia stai tu liniștit, că asta e treaba mea să te ajut acum. Și dacă nu te-ai săturat de câte cucuieți ai făcut, și poate atunci, mai vrei unul. Atunci înțelegi. Exact, exact. Și stai în spate undeva. Exact. Al doilea motiv pentru care trebuie să lăsați un pic frâiele din mână, deși vi se pare că asta vă rănește orgoliu, ar fi legat de relația ta cu ideea de răzbunare. Dacă pierzi ceva, dacă te jignește cineva, dacă ești rănit într-un fel sau altul, sentimentul care te încearcă în secunda 2 este stai puțin, că deci te fac. Deci te fac într-un fel sau fac într-un fel asta să rezolvi. Primul, sau... impuls, Dana. Primul impuls, primul impuls. E primul impuls. Este foarte greu să renunți la orgoliu, să zici, să nu reacționezi într-un fel. Uite, experiența mea de viață mi-a arătat de 1001 de ori, ca într-o 1001 de nopți. Așa. Că nu are rost să te răzbuni. Că e mai dureroasă și mai cruntă răzbunarea destinului, a universului, pe cei care, care te-au bârfit, care te-au trădat, de ce nu? Și avem tendința asta, știi, să fim agresivi. Dar totuși experiența ne învață și experiența de viață ne învață că e mai bine să lași lucrurile în plata lui Dumnezeu. Eu întotdeauna spun, toate lucrurile astea sunt ca o sabie cu două tăișuri. Răzbunarea e chiar armă. În momentul când încerci tu să te răzbuni împotriva celuilalt, puterea divină este mult mai dureroasă, mult mai cruntă și e posibil să te răzbuni fără să fie vinovat. De foarte multe ori. Știi cum spune cel cu pagubă e și cu păcat. Exact, exact. Da. Și atunci e cel mai bine să lași lucrurile la mâna destinului. Pentru că există un echilibru, spui întotdeauna. Întotdeauna există un echilibru. Deci nu există în lumea asta nimic. Exact. Noi și că respirăm acum este un echilibru în universul ăsta. Fiecare moment este un echilibru. Dacă, știi că vă mai povesteam că rugăciunea mea cea de toate zile este, Doamne, nu vreau nimic în plus, pentru că dacă ți-aș cere ceva în plus, ar trebui să-mi iei din ce am. Și atunci nu vreau nimic, lasă-le așa. Că vrei tu să mai îmi dai mai, din aia un pic mai mult, din aia mai puțin, sau și să le echilibrezi la un moment dat, e perfect. Da, deci să lași echilibru să funcționeze. Întotdeauna. Foarte greu asta. Pentru e foarte greu. Și ea te răzbuna, trebuie, deci... nici nu știu ce trebuie de fapt. Tu socoate că unul... Vorba de educație, vorba deci de unul se răzbună pe vecin, da? Da. Și se duce și îi dă în cap. Da. Nu e păcatul lui mai mare
față de univers decât ăla care l-a jurat de două ori? Mm-hmm. Ai mai multă satisfacție când se ocupă destinul de lucrurile de sigur care te, da. Te-ai fi ocupat tu. Și când plata lui Dumnezeu, care Dumnezeu grijă de el. Da, iartă-mă. În sensul că nu ai mâinile pătate. În sensul exact, că nu ai mâinile exact, pătate, nu? Păi tocmai ce spuneam. Știi, exact. Nu-l omori pe vecinul, că ți-a jurat. Lidia, Lidia, primul impact e cel mai greu, că e reacție și contrareacție. Automat, la o vorbă urâtă, tentația și senzația. Este răspuns cu o vorbă urâtă. Nu neapărat orgoliu. Da. Nu, orgoliu îl punem în alte ipostaze. Dar este reacția de moment a unei persoane. A unei persoane, eu pot să spun așa, neevoluat. Iertați-mă că le spun. Adică dumneavoastră, dacă vă jură no, cineva pe dumneavoastră, spuneți eu, mie că... Vrei să-ți spun ceva ce am pățit pe 31? Da, da. Pe 31. Un telefon ascuns și am zis, poate vrea cineva. Și a trebuit să primesc o mulțime de felicitări la adresa mamei, că n-a nins atunci când am prognozat spus eu. Dumneavoastră că a nins. Dar nu, ăsta era un pretext. Un pretext, da. Ăsta era un pretext că... După aceea a trecut la amenințări, că vin și o să spar capul cu un ciocan și nu știu ce. Și eu, telefonul copiii au explodat. Nu, că era telefon, s-auzea. Au explodat ceilalți, reacția lor, și am zis, lăsați-l că Dumnezeu e deasupra și vede. Dar automat ce vroiam să spun, treceți și aduceți-i la cunoștință lui Dumnezeu de ceea ce ați pățit. Pentru că Dumnezeu are mult mai multe griji decât să te aibă numai pe tine supraveghere. Atenționează-l, Doamne, asta a fost, eu-l iert, da? Că dacă îl ierți, ești cu totul altceva, decât să știu cine e și vorba Lidiei să stau să-l pândesc eu, să-i dau eu lui cu ciocanul în cap, să mă duc eu în altă parte să-mi expădesc. Da, iertarea asta este din gură sau din inimă? Nu, iertarea asta este? Eu am văzut că de câte ori iertarea asta trebuie obligatorie legată cu ignoranță. Nu ignorant, că nu poți să-l ignori. L-am iertat că i-a luat Dumnezeu mințile și i-am cerut, Doamne, dă-i liniște sufletească, mentală. Asta da, asta da. Aici ajută-l să înțeleagă. Când, ești că dă-i, Doamne, că dacă îl prind eu, îi dau nu, eu. Nu, Lidia, să știi că eu m-am liniștit. Glumesc. Eu m-am liniștit în 5 minute, dar copiii nu s-au liniștit toată ziua. Deci, efectul, reacția a efectul, fost fantastică asupra da, da, și da. Am zis, în momentul ăsta ați terminat. Numai, lăsați-l în pace. Zic, ei, oricum n-aveau ce să facă, pentru că păi era mai avem, avem ce să facem. E, bine, lucrurile astea sunt foarte simple de făcut. Te duci la poliție, scrii, ceri, îți dă cine exact, e sunt, numărul ascuns. Sunt căile nu... legale care sunt făcute și astea sunt foarte bine să le știi, dar cere lui Dumnezeu ca el să-l pedepsească, nu tu. Exact. Pedeapsa următorul... divină e mai puternică și, cum spunea Lidia, mult mai a universului e mult mai puternică decât pedeapsa individuală care o faci. Următorul motiv ăsta ar fi să lași lucrurile să le regleze universul. Nu să le lași neapărat, să le supraveghezi cum se întâmplă, să le da, rezolvi. Da, în pentru sensul de a nu te implica agresiv în ele. Că dacă ești prin iertarea ta nu devii prin nesimțire, un inconștient adică, absolut, da, și atunci absolut. Te duci și te expui exact. Într-adevăr. Sau vii cu o reacție negativă și încep să spui, să vezi ce-i fac eu ăsta când îl prind. Dar eu l-am iertat. Dar să vezi că... Exact ce spune Lidia. Adică tu nu ești... Nu ești în nicio, nicio barcă, da. Nu știu, i-am zis... Nici în barca iertării, nici în barca răzbunării. Dă-mi ești undeva... liniște, că eu trebuie să mă odihnesc, să fiu liniște, să am da, exact. Liniște. Asta, cu dăm mie liniște e, asta e, și liniștește-l și pe el, dacă s-ar putea... Și celuilalt din da. Și, să primească